Da? Dacă vreți Lucky Block, uitați-vă aici. Lucky Block. Am făcut eu hartă cu Lucky Block-uri. Asta e harta cu Lucky Block-uri. Să mă joc pe ea fix acum. Și na, hai să mă dau pe survival. Game mode, survival. Așa. Nu! Noroc că am pus bedrock. Vedeți cine e băiatul deștept? N-am săgeți. Am anvil. Anvil. N-am nimic ce trebuie. Ce păcat. Cartofi. Deci mi-a aruncat cartofi. Ce să mănânc primii cartofi? Putreziți? De care? Mi-e plac că ea putreziți mai tare. Ba nu. Mai mă interesează. Ender Pearl. Aleluia. Ok. Nu trebuie. Bă, dar eram arme. Ce faci aici? Cum zboară? Iai. No effects. No effects. Dacă nu faci niciun efect. No. De ce n-ai căzut la mine în cap? Lucky Sheep. Bă, de ce nu te cheamă Jeb? Hai mă, din nou asta. Mărlan. Stai. Să nu ziceți că trășesc, numai mi-am niște săgeți. Deja mă nitrează mărlania aia. Așa. Nu! Iar. Vreau smaraldul ăsta. Enchant table. Oh my god. Ce m-am speriat. Oh. Wow. Oh, ha, ha, ha. Wow. Hero Villager. Mărlanule. Bă, ce fugi de mine așa, bă, nene. Nene, ce ești? Bă, așa prost ești? Wow. Nu-i de mirare. Aleluia. Hangar nu există. Asta e că am mărlan de ce să mănânc. Săbiuță. Trebuie așa ceva. Bă, da, uite. Bă, dar eu de ce-s pe hartă? Eu nu vreau. Pus blocuri invizibile, nu știu de ce. Nether Star. Am bătut Wither-ul. Oh, nu astea. Ei, nu astea mi le trebuie. Mie îmi trebuie Nether Star-ul. Așa. Na. Ce trebuie să mai fac? Uite ce mărlanii Davidul.
Deci care era o arabaletă. Oh. Unde? Ce făcut aici? Oh my god. Ce nu-mi place parcurul făcut de mine. Stai. Efect clear. Și... Give Toscan Chain. Antivision. No. Spațiu. 2, 5. True. Shop. Aha. Și uita ce am făcut. Blocurile astea invizibile. Nu! Zrâș undeva. Uite. Nu pot să-mi dau. Game mode. Survival. Așa. Haha. Luați apă. Ce scrie? Luca. Oh. I don't care. Wow. Ce-a fost asta? Cum sare ăla? Nu sărea. Fug departe. Nu, știam eu. De ce am făcut asta? Gigant! Asta. Dacă pe asta. Din nou mărlanul ăsta. Hai, mă mai și nervează mărlanul ăsta. TNT-uri. Ce asta? Uite, asta e partea mea preferată. S-a stricat aici. Are parcurs și pe blocuri invizibile și dacă ai cădea, poți să-l faci și așa. Mai știu că am pus pe... What? Unde-s blocuri invizibile? Pe aici am făcut. What? Atunci pe unde le-am pus? Că am și uitat. Deci nu zic că l-o spart. TNT-ul. Oh my god, ce nervează spectatorul ăsta. Ce-s cu Golden Apple, aleluia. Că invisibility. Trebuie... Spun ce nu-mi trebuie aici. Uite. Ce-s astea? Heroes Shop. Heroes Max. Nu știu de ce. Ce credeam că ăla e Lucky Block. Uite. C-S-T-P-L-E-I-T. Băi, nu-mi trebuie. Măran. Măran. Vreau să-mi fac skin-ul mai fain.
Dar parcă eu aveam Night Vision. Night Vision. Vreau să fac zi. Ce? Zi! Ce să zic? Zi. Mă mai și enervează astea. Săgețile astea sunt cam inutile aici. Putea face așa. What?